Deci am așteptat momentul oportun ca să pot să-mi fac poze la mătură aici, așa, la camion. Zicea într-o bună zi un coleg aici că, băi, nici bani de mături nu aveți. Ia uite aici, eu sunt cu 2 mături după mine. Am curățat aici trotineta, pregătită deja pentru proxima încărcare. Se aude, sufli. Înseamnă că stai bine cu aerajul. Bonjour, monsieur, bonjour, comment ça va? Gata, am terminat și eu de încărcat. Mergem la Francescova. O vizităm. Din partea mea nu prea, dar hai să-ți răspund la ce am înțeles. Deci, prima întrebare, am înțeles că, hai că bag și cu ochiul puțin, acum am ieșit pe autostradă, săptămânal de 45 de ore și face redus de 30 de ore în loc de 45. Întrebarea este, cât și cum se recuperează, da? Deci aia e prima întrebare. Unde pune salul Leonard. Dacă faci o pauză săptămânală redusă, în cazul lui specifică 30 de ore, întrebarea este când și cât se recuperează. Ai de recuperat oricând, nu mai târziu, vezi tu că acum depinde dacă e în echipaj, internațional, național, e singur, sunt mulți factori care influie. De eu îți dau răspunsul ca și când ar fi singur pe cabină, da? Și transport internațional, da? Traversează o graniță. Răspunsul meu e pentru așa ceva. Pentru că nu specifică dacă e singur, dacă e la dublu, dacă e internațional, dacă e local, sunt factori care influențează treburile astea. Dar eu îți răspund ca și când ar fi singur pe cabină, da? Dacă el a făcut o pauză săptămânal de 30 de ore, adică redus, îl poate recupera oricând, nu mai târziu până de sfârșitul celei de-a 3-a săptămână de lucru. Până la sfârșitul celei de-a 3-a săptămână de lucru, trebuie să facă recuperare. Câtă recuperare? 15 ore. Când o poate face? Oricând, sumându-se la o pauză de minim 11 ore. În orice zi a săptămânii, face o pauză de 11 ore, plus cele 15 care lipsesc. De forma asta, oricând, poți face acea recuperare. Inclusiv la sfârșitul celei de-a 3-a săptămâni, la care trebuie să faci pauză întreagă de 45 de ore, plus 15 restante. Adică 60 de ore repauză. Și de forma asta, la fel se poate recupera. Bă, când vreți să mă tăiați. Eu continui aici. Următoarele exemplu. Muncești de luni până vineri, ora 15 și duminică ora 17 trebuie să pleci în cursă și să conduci până luni 5:50. Săptămâna se consideră repauz redus? Nu. Nu se consideră repauz redus. Orice repauz de minim 45 de ore este considerat repauz săptămânal întreg. Oricând are loc acest repauz. Repauzul săptămânal se poate face atât luni, cât marți, miercuri, joi, vineri, sâmbătă sau duminică. Când vrei tu. O pauză superior la 45 de ore neîntrerupte este luată în considerare ca și repauz săptămânal întreg. Deci întrebarea, este redus? Nu. Nu este redus, este un repauz normal. Al doilea exemplu. Încep luni după repauz normal de 45 de ore și lucrezi până miercuri. Stai repauz până sâmbătă și pleci iar în curs. La fel este un repauz normal. Este un repauz săptămânal întreg de minim 45 de ore. În ambele cazuri nu se depășește perioada săptămânală de condus. Asta trebuie ținut cont. Nu mai mult de 56 pe o săptămână, nu mai mult de 90 pe 2 săptămâni. Dacă ai putea să-mi răspunzi, mi-e foarte răspunzător, sau dacă ai putea face video pe YouTube pe acest subiect, îți mulțumesc. Deci, sunt 3 întrebări. Eu cred că am răspuns la toate 3. E bine dimensionat și chiar dacă faci un repauz de 45, în aceeași săptămână nu ai dreptul să conduci o oră sau 2 de 10. Corect? Da, nu mai mult de 2 de 10 de luni până duminică. Nu mai mult de 56 de ore conduse de luni până duminică. Nu mai mult de 90 de ore în
La ultimele 2 săptămâni. Luni, duminică, 2 săptămâni consecutive, nu mai mult de 9, dar astea deja sunt programe separate. N-au legătură. El trebuie să țină cont. Nu mai mult de 56 într-o săptămână, nu mai mult de 90 în 2 săptămâni. Iar repausul de 45 de ore minim, oricând are loc acesta, este considerat repaus săptămânal. Hai, salut, Leonard. Eu consider că felul în care el a pus întrebarea te lasă un pic confuz. Dau un exemplu. De fiecare dată când termină în 45 de ore, practic îți renoiești cum ar veni orarul. Eu nu știu, eu așa fac cel puțin. Când faci un 45 de ore, îți renoiești practic tot orarul. Iar trebuie să ții cont de ziua în care ai terminat 45, 50 sau câte ore ar fi. În a doua săptămână nu e necesar să faci în a doua săptămână mă refer din orice zi în care începe orarul. Da, aici, în cazul ăsta dăm exemplu, azi e miercuri sau ce e? Miercuria care vine, la ora la care ai început lucru din săptămâna de care te-ai oprit, 45, când ai oprit sau când începi lucru, săptămâna care vine, miercuria, trebuie să oprești la aceeași oră la care ai început, să faci 24 de ore. Altă chestie foarte importantă, ceea ce explici băiatului respectiv, e că, exact cum a zis și Robert, în prima săptămână 56 și în a doua 34. Dar pauzele care trebuie să le facă, el poate conduce de 2 ori pe săptămână 10 ore. Ok? Dar trebuie să ține cont că de fiecare dată sau în ziua în care va face 10 ore de condus, automat va trebui să facă și pauză de 11 ore. Imediat după pauza de 11 ore, trebuie să ții cont că amplitudinea camionului nu mai e de 15 ore. La pauzele de 11 ore, când le faci, amplitudinea nu mai e de 15 ore. Automat se reduce la 13. Deci, dacă conduci discul de 10 ore, nu ești obligat să faci pauză de 11. La fel cum pauza de 45 îți resetează programul de lucru. Pauza de 45 de ore, considerată ca și pauză, repaus săptămânal, îți resetează doar și numai săptămâna de lucru. Îți dă alte perioade în continuare de a lucra, 6, 10, 15 câte metri să faci într-o săptămână. Că poți conduce 3 ore și faci pauză de 11. Da? Pauza de 45 de ore, oricând este luată, îți resetează săptămâna de lucru. Atât. Nu ore de condus, nu discurile de 10, nu pauzele de 11, nu pauzele de 9, da? Păi stai puțin, implicit îți resetează și pauzele de 9 și de 11, că încep săptămână nouă de lucru. Greșit, Maruf. Absolut greșit. Vă socoteam. Îți resetează săptămâna de lucru, nu programul de conducere. Un exemplu. Dacă eu luni am făcut pauză de 9 ore, am început luni dimineața la ora 5, da? Am condus, am făcut pauză de 9 ore luni. Marți am făcut pauză de 9 ore. Miercuri am făcut pauză de 9 ore. Fac o pauză de 45, mai am voie să mai fac de 9 ore? Nu. Până duminică la ora 00 UTC nu mai am dreptul la pauze de 9 ore. Vezi că foarte multă lume, inclusiv tu, prin ce ai spus, confunzi programul de condus cu săptămâna de lucru. Sunt două lucruri total diferite. Stai mă puțin, în momentul în care ai făcut o pauză de 45, da? Tu ai încheiat efectiv perioada de lucru, da? Stai puțin, adică vrei să zici că n-ai voie să faci după ce ai făcut un 45. De exemplu, cum ai zis tu, luni, marți, miercuri, am lucrat, nu știu, n-am făcut decât pauze de 9 ore, nu contează amplitudine. Am făcut doar pauze de 9 ore și după aia, după ce am făcut 45, până nu se face duminică la 12 noapte sau, mă rog, ura, de ce, până la 2 noapte, ceva de genul ăsta, luni dimineața.
Vrei să-mi zici că eu nu mai am voie să conduc 9 ore? Corect, ai înțeles. Săptămâna de lucru începe luni ora 00 și se termină duminică ora 00. În franga asta de orar nu ai voie să faci mai mult de 3 pauze reduse de 9 ore. 3 plus 9 câte vrei, de 11 sau mai mult câte vrei. Doar 9, maxim 3. Hai să clarificăm întrebarea care o pus omul ăsta. M-a întrebat. 2 întrebări. Facem un rezumat, să fie clar. Mai citesc încă o dată întrebarea. Și dacă se poate de răspuns direct la întrebarea care îl interesează pe acel șofer. Nu, Leo, nu sunt considerate pauze reduse. Sunt pauze săptămânale întregi. Acum, vrei să dezvoltezi? Dezvolt. Pleacă duminică. Cel târziu sâmbătă la aceeași oră trebuie să fie oprit, să nu conducă, să nu facă. Sunt multe exemple. Strict răspunsul la întrebare. Sunt considerate pauze reduse? Nu. Dacă începi miercuri și termin miercuri poți conduce 10 ore, joi 10 ore, luni 10 ore, marți 10 ore. Săptămâna este fracționată prin ora UTC, duminică, ora 00, când se resetează programul de lucru. Da? Faci 2 discuri de 10 ore în săptămâna precedentă, anterioară, și 10 în cea viitoare. 2 de 10 ore în săptămâna care te afli și 2 de 10 în săptămâna următoare, fiind disponibile după ora 00, duminică. Doar de forma asta poți face 4 discuri de 10 ore în aceeași săptămână de lucru. Să mă, Roberte, puțin, că eu n-am înțeles o chestie. Fii atent. Vreau să iau drept exemplu pauza de 24, nu de 45. Luni, marți, miercuri, 9 ore, 9 ore, 9 ore, câte 15 amplitudine sau cum vrei tu. Numai 9 ore pauză, da? Luni, marți, miercuri. De miercuri seară până joi seara am făcut o pauză de 24 de ore, da? Aia înseamnă, propriu-zis, că s-a resetat perioada de lucru. Bun. Zi-mi un singur motiv pentru care nu am voie să fac încă o pauză de 9 ore vineri sau sâmbătă. Pentru că, propriu-zis, s-a resetat să... Te-ai întrerupt. Vreau să vorbesc ceva cu tine, Robert, că ceva nu e ok cu capul meu. Păi vorbim, Maruf, ce care nu mai întrerup, lăsasem eu butonul, eu am spus și am avut de spus. Ia și stăm de vorbă, de asta e canalul, niciun fel de problemă, îți dai seama. De luni până duminică nu ai voie mai mult de 3 reduse zilnice. Văd că nu intră. Robert, eu m-am exprimat greșit. Atunci când am zis că tot timpul când faci un 45 se resetează practic orarul, dar trebuie să ții cont de săptămâna asta care ai condus-o, zile pe care le-ai făcut de condus. De la 45 încep totul nou. Într-adevăr, săptămâna de lucru, da, dar na, până când? Până duminică spre luni dimineața, la ora la care ai zis-o tu, se resetează practic tot ce ai condus. Da. Eu am aici așa o agendă, Leonardo, ar trebui să-i spui colegului tău să-și facă rost de o agendă și să-și scrie pe agendă tot ceea ce conduce, pauzele pe care le face, că atunci nu va mai fi nevoie să mai întrebe pe nimeni, pentru că se poate organiza în funcție de agenda lui. Așa o întrebare, Roberto. Eu încep săptămâna sâmbătă. Sâmbătă conduc 10 ore, duminică 10 ore, luni 10 ore și marți 10 ore. Am dreptul sau nu? Absolut legal, da, ai dreptul. De forma asta se poate face 4 discuri de 10 ore consecutiv. Numai de forma asta, nu există o altă formă. E unica formă legală în care poți conduce consecutiv 4 zile la rând, discuri de 10 ore. E unica formă. Da, e legal, se poate. Robert, îți dau cuvântul meu că eu pe tur-retur făceam foarte des 3 pauze de 9 ore, una de 24,
Și după aia băgam de 9 ore și eram în aceea săptămână de lucru. Și n-am avut parte de un singur control. Și niciodată nu mi s-a atras nici măcar atenția. Vezi că acolo nu e ok. Deci chiar nu înțeleg. Aia cu 10 ore, da, asta e clară pentru toată lumea. Poți să conduci și sâmbătă, duminică, luni, marți. Poți să faci și 4 consecutive dacă prinzi așa. Asta e altă discuție. Dar astea cu pauzele de 9 ore, asta n-am înțeles-o. Pentru că ți-am zis, am făcut de foarte multe ori chestia asta. De exemplu, luni, marți, miercuri, 9, am stat până de miercuri seară până joi seară, pauză 24 de ore. Am început joi seară programul, după aia după 24 de ore și am băgat încă 3 consecutive de 9. Nu știu ce să zic, Maruf. Vezi tu că eu am fost oprit de multe ori cu vârfuri de viteză și nu m-a amendat. E legal? Nu. Am fost oprit cu, 5, 7, 10 minute peste amplitudine și nu m-a amendat. Dar nu e legal. Am fost oprit cu 4 ore 35 conduse și nu m-a amendat. Nu e legal. Dar nu m-a amendat. Și exemple de astea îți dau multe. Faptul că nu ai fost sancționat nu vrea să zică că este corect. Sunt lucruri care în anumite țări la mustață ți le ia pe toate și sunt țări în care se permite. De exemplu, în Spania, ai lucrat în Spania și ești destul de conștient, de exemplu, că în Spania, dacă tu faci doar repaus redus în fiecare săptămână timp de 5 ani de zile, nu-ți vei lua amendă. 24, 24, 24, 24, 24, 5 ani de zile consecutiv. Nu ai amendă. Te oprește, te controlează toate corecte, de drum mai departe. Din punct de vedere al pachetului de mobilitate, este corect, este legal? Nu. Dar în Spania nu se amendează. Mă înțelegi pe unde merg? Înțeleg că există și reguli ale fiecarei țări, că nu e totul la fel în fiecare țară. Dar cu toate astea am fost oprită mai multe ori și niciodată nu mi s-au constatat nereguli. Nu înțeleg. Nu știu. Pe bune, adică chiar nu înțeleg. Și n-am fost oprit într-o singură țară, ca să zici. Da, uite, când mă opri la pauză, îți caut legea, articolul legal și specificația concretă. Fără niciun fel de problemă. Chiar te rog, uite, am învățat ceva pe care chiar nu-l știam. Adică eu învățasem că în momentul în care ai făcut un repaus de 24 sau de 45, fie el redus la 24, pur și simplu se resetează complet cuantumul ăla de 9 ore. Da, uite, asta chiar nu știam. Chiar te rog să găsești articolul ăla, la modul cel mai serios. Tot așa au fost colegi aici pe canal care considerau că repausul săptămânal resetează programul de orele de conducere, de exemplu. Sau considerau că dacă ai condus luni 10 ore, marți 10 ore, faci o pauză de 24 și ai dreptul iară 10 ore, iar 24. Sunt lucruri total greșite. Nu există așa ceva. Nu există. Tu întotdeauna trebuie să ții cont. De luni până duminică, nu mai mult de 3 reduce zilnice. Nu mai mult de 2 de 10 ore conduse. Și când ai repausul redus, până la sfârșitul de a 3-a săptămână trebuie să ai recuperat. Deci multe, depinde de situații, de echipaj, depinde de Dar eu vorbesc acum la singur pe cabine. Program. De ce specific că vorbesc de programul ăsta? Pentru că, de exemplu, în echipaj nu există pauză de 11. În echipaj doar pauze de 9 ore se fac. Înțelegi? Deci sunt situații și situații, depinde. Păi dacă ai numai câte 21 de ore de activitate, bine, tu poți să faci mai mult, da? No. Când zic mai mult, mă refer la pauză, nu la activitate. Deci, Leo, dacă mai ești pe aici, revenind la întrebările la băiat, deci alea nu sunt pauze reduse, nu are nimic de recuperat
trebuie să țină cont de faptul că dacă a plecat duminică la ora 17 în cursă, sâmbătă cel târziu la ora 17 roata trebuie să fie oprită și să intre în repausul săptămânal. Sau mai devreme, ăla este maxim, până când poate conduce. Să țină cont să nu conducă mai mult de 56 într-o săptămână sau 90 în 2 săptămâni. Și să nu treacă de media orelor conduse la 4 luni de zile, nu mai știu cât era media, 40 de ore săptămânal sau ceva de 42, 43, nu mai știu. Da, eu sunt aici. Eu, Leo, aș spune ceva. Întrebarea pe care l-ai pus este ambiguă, absolut total. Și repet, atenție mare când spui aici. Aici ar fi o condiție următoare. Ca în săptămâna în care tu ai spus că a lucrat de luni până vineri la ora 15, să nu fi făcut 6 programe de lucru complete. Adică eu pot să încep lucru luni dimineața la ora 2 și până vineri la ora 15 să închei 6 programe de lucru și aceste 6 programe de lucru interzice să mai deschid un altă zi de lucru și nu mai am voie să conduc duminică după ora 17. Absolut greșit. Într-o săptămână de lucru poți deschide absolut câte programe vrea mușchiulețul tău. Alege tu mușchi. Dacă vreau să conduc 20 de programe, 20 de programe conduc. Conduc o oră, fac pauză de 9. Mai conduc 2 ore, mai fac o pauză de 11. Mai conduc încă 3 ore, mai fac o pauză de 9. Mai conduc încă o oră, mai fac o pauză de 12. Câte programe pot să fac? Câte îmi permite săptămâna de lucru. Nu există 6 programe de lucru maxim. Greșită idee. Chiar dacă sunt duse la maxim, o pauză redusă de 24 dacă ți se permite, sau una întreagă de 45, resetează. Foarte corect. Poți să deschizi și 100 de programe. Pe tine te interesează să nu depășești cele 144 de ore săptămânale. N-ai voie să depășești sub nicio formă 144 de ore. Aia e singura chestie. Repet, într-o săptămână de lucru, domnul Robert, ai voie să faci 6 programe complete. 2 de 10, 4 de 9. Mai mult nu ai voie să faci, indiferent câte pauză faci tu. Pune pixul pe caiet, conduci? Dacă conduci, face mai târziu. Pune în băbește așa, cum se făcea odată. Pixul pe caiet, îl zic așa un pic, încearcă să calculezi mental cât poți, bineînțeles. Nu suntem calculatoare. Ia ascultă aici. Luni dimineață, ora 10 dimineața, da? Ia atât, ascultă bine. Luni dimineață, conduc 4 ore jumate, fac pauză o oră și mai conduc 4 ore jumate. Cât s-a dus din amplitudinea mea? 10 ore. M-am oprit și am făcut pauză de 9 ore. Deschid al doilea program, la fel, identic. Pauză de 9 ore. Deschid al treilea program, identic. Pauză de 9 ore. Deschid al patrulea program, identic. Pauză de 11 ore. Al cincilea și al șaselea. Și ia vezi câte mai rămâne, că am loc să fac pauză redusă sau întreagă săptămânală și să încep o nouă săptămână de lucru. Cum să? Pune pixul pe cai și socotește. Când am zis 144 de ore, eu mă refeream dacă se ia pauză de 24, că dacă se ia de 45, atunci blocul ăsta săptămânal e ușor diferit. Pentru că câte ore ai stat să mă gândesc? 7 ori 24, 140, 164 de ore. Stați așa că acum puțin cam amețit. Cam pe acolo. Ideea e să calculezi în așa fel încât într-o săptămână să-ți intre și pauza de 4. Nu, Robert, tu nu înțelegi ce ți-am spus eu. Un program de lucru, pentru mine, nu înseamnă că într-o zi câte deschid. Nu. E și asta adevărat ce spui tu, că poți să deschid într-o zi câte vreau după ce fac pauza de 9 ore sau 11 ore. Asta este adevărat.
Eu m-am referit foarte clar. Dacă astăzi, luni, conduc 10 ore complete, indiferent de aptitudine, am făcut 9 ore de pauză, marți am condus 10 ore, plus aptitudinea, fac 9 ore de pauză, miercuri, conduc 9 ore, miercuri mai deschid încă un program, pentru că fac tot 9 ore de pauză, a treia, încep o nouă zi, încă 9 ore de pauză, fac 11 ore, iarăși fac un program de 9 ore, asta este 5-6 de zile până vineri la ora 15, domnul Robert. Tu nu mai ai voie săptămâna aia să mai deschizi un program de lucru. Mulțumesc! Să rămână și multă sănătate. Am specificat treaba asta ce spui tu, domnul Laios. Am specificat-o de vreo 2-3 ori. Trebuie să ții cont să nu depășești 56 de ore în aceea săptămână și nu mai mult de 90 pe 2 săptămâni. Treaba asta am specificat-o. Cum să nu? Dacă aici vrei să ajungi că dacă luni conduc 10, marți 10, miercuri 9, joi 9, vineri 9, sâmbătă 9, am ajuns la maximul de 56 de ore. Ca atare, până duminică ora 00 UTC, nu mai am voie să deschid alt program. Dacă aș deschide un alt program și un minut dacă aș conduce, ar fi infracțiune pentru că depășesc cele 56 de ore săptămânale. Dar de treaba asta am vorbit domnul Laiu, să rămână. Numai bine, sănătate la toată lumea. Păi, ce facem? S-a specificat treaba asta. Am zis că ai văzut tu ceva mai nou. Eu am spus așa, Robert, și fii atent ce ți-am zis. Întrebarea colegului este un pic ambiguă, care l-a pus când a spus că el conduce până vineri la ora 15. Păi eu îți demonstrez că de luni dimineața de la ora 2 până vineri la ora 15 fac 2 programe de 10 ore, 4 de 9 ore, plus pauzele respective care sunt necesare. Tu în săptămâna aia, duminică, tu nu mai deschizi alt program. Asta am zis. De el am zis că ce a spus colegul e puțin ambigu, se poate interpreta un pic, pentru că el nu-ți dă toate informațiile. Cât am condus eu săptămâna aia? Acum, hai să o dăm așa, mai pe șleau. Și matale e șofer cum sunt și eu. Ce probabilitate ai tu să poți executa programul respectiv care l-ai spus? Dacă ar fi parcări din metru în metru, da, s-ar putea. Înțelegi? Deci, vorbim de o probabilitate cam nasoală. Cam tot timpul, la fiecare program, un 15-20 de minute, jumătate de oră, se lasă așa, pierdut. Am găsit parcare aici, mai am 35 de minute de condus, dar eu știu următoarea o mai fi, nu mai fi, mă opresc aici. De așa am început 35 de minute din programul de luni. Cu 15 din ăla de marți, cu încă 20 din ăla de miercuri și tot așa, înțeles, se mai adună acolo. Da, deci, în fine, da, ai foarte mare dreptate, pe caiet așa este. Dacă într-adevăr ar exista ser uman să facă treaba asta, pământ e de cuțit acolo 10, 10, 9, 9, 9, 9, corect, până la ora 00 duminică, ora UTC, nu mai poți deschide alt program, asta ar însemna infracțiune. Și pe de altă parte, știi, dacă zice firma, da, șeful, vezi că eu sunt la 56, ce fac? N-are nimic, dai că plătesc eu amendă. Și aici se mai schimbă un pic jocul de glezne. Contravenție, nu infracțiune, că nu te duci la pușcărie pentru așa ceva. Să mor tu că nu te duci la pușcărie? Imaginează-ți că în minutul ăla, peste 56 de ore, ai un accident, cu sau fără victime. Dă-mi tu răspunsul. Așa pe toate părțile, adică pe bune acum. Bine, acum eu spun că dacă în fiecare program tu, în 6 programe, să zicem, îți scapă 15 minute, hai să zicem o oră, nu știu, eu așa știu că nu ai voie să deschizi 6 programe, mai mult de 6 programe complete într-o săptămână, eu așa știu.
Nu știu dacă poți să faci pauza de 45, după aceea poți să deschizi, m-aș îndoi. Nu sunt sigur în treaba asta, dar eu așa știu. Că legea îl ia în considerare ca program normal pe care l-ai făcut, chiar dacă ți-a mai rămas o oră, să zicem, adică ai făcut 5 de ore de condus efectiv. Eu așa știu că ăla ar fi a 7 la program. Deci tu poți să deschizi duminică programul, eu așa știu, dacă ai condus 5 programe normale, poți să deschizi al 6-lea în săptămâna respectivă. Dar nu știu că al 7-lea ai voie să deschizi dacă tu ai făcut 6 complete. Acum, cu minimele în vigoare, cum ai referit tu, că 15-20 de minute pierzi la fiecare parcare seara sau în cursul zilei. Absolut adevărat, le pierzi alea. Dar nu știu dacă ai voie tu să deschizi al 7-lea program. Tot respectul, domnul Laios, funcționează în felul următor. Perioadele de lucru au existat maxim 6 pe parcursul acelei legi în care exista arcul de 24 de ore. Pe atunci, da, nu puteai deschide mai mult de 6 programe, când exista arcul de 24 de ore. Odată ce arcul de 24 de ore s-a scos din joc, da, automat 6 programe nu mai există. Faci câte poți, câte vrei. Ținând cont să nu depășești 56 ore săptămânal, pe săptămână sau 90 pe 2 săptămâni. Da? Deci, 6 programe erau odată, cândva, atunci când exista arcul de 24. E adevărat, a existat așa ceva. În ziua de astăzi, nu mai există. Uite, de exemplu, acum am primit munca către înapoi în România și deja creierul meu a început să bată pe că dacă dai din cur, reușești. Adică, ce înseamnă asta? Uite, dau accelerație acum și domnul Laios mai are 3 ore de condus pentru ziua de astăzi, plus o pauză de 45 de minute. Adică, ce înseamnă acest lucru? Până la ora 5, cel târziu, ce ai, bă, nebunule? Până la ora 5, Laios Baci poate să oprească. Fac un 24 până mâine și îmi resetat programul. Și atunci, dacă vineri dimineață mă încarcă ăștia la Hamburg, mai am un 10, sau dacă nu, bag un 9, și sâmbătă bag un 10 și ajung în România. Mai fac o pauză de 9 ore și duminica mă bag la descărcat, dacă pot. Dacă nu fac pauză, simplu. Astfel, dacă eu descarc cel târziu luni, eu luni pot să fiu la Veștem și iau frumos mașina firmei și tai-o acasă la Brașov. Descărcarea o am pe 29, miercuri. Asta înseamnă că ei o să programeze mie încărcarea cel mult vineri. Așa că vine joi după masă mă duc și spăl camionul și vineri încarc și fac un 45 în cursul săptămânii și sunt și acasă. 2 zile minim. Întrebarea la băiatul ăla care a pus-o lui Leo acolo, aia dă de mie, singurul care îmi dă de înțeles este că nu este stăpân pe el, nu cunoaște săptămâna de lucru, săptămâna de program. Le confundă. E prins acolo. Nu știe ce depinde de luni până duminică, ce depinde de pauza de 24-45. Asta consider. Nu e sigur, deci le încurcă între ele. Eu la Leo Baci aș sugera să iau un carton mare de A3 sau chiar de A2, da? Și să iau o cariocă și să scrie așa:
Ce ai voie să faci în săptămâna de lucru? De luni, ora 00, duminică, ora 00. Și să scrie acolo, ai voie să faci X, Y, X, T, pam, pam, pam. Asta poți să faci într-o săptămână. Ce nu poți să faci? Să scrie acolo, n-ai voie să conduci într-o săptămână de luni până duminică, ora 00, să ai 3 programe de 10 ore conduse. Să ai... Mamă, ce accident aici. Băleu! Ce-au făcut ăștia, mă? Închis autostrada din sensul opus. Complet. A14-lea e închis. În fine. Și ce nu e voie? După ce ai făcut, thank you very much. Ai făcut treaba asta, îl filmezi. Asta am voie, asta n-am voie, asta am voie, asta n-am voie. Și atunci se vede mai clar ce se vede și ce se poate și ce nu se poate. Plouă așa de tare încât senzorul de distanță nu vede înainte. Ce zici, Robert? Din punct de vedere legal, este realizabil chestiunea ce am povestit? Păi eu n-am stat să calculez ce ai făcut și... Știu când ai făcut o pauză, cât ai condus, câte ore ai conduse, câte pauze, de care pauze. Eu am să știu. Depinde. Depinde de când ai început săptămâna, ce fel de pauză ai avut. Păi, am început ieri, marți. Am făcut o pauză de 9 ore. Astăzi fac o pauză de 24. Până mâine. Automat am resetat-o, deci n-am ce să discut. Mai am 2 programe de 9 ore, dar adică pauză de 9 ore, dar pot să fac și de 11, că nu e, mă încadrez în program, nu arde. Pot să fac și de 11, fără niciun fel de problemă, că eu doar de condus am de făcut. Adică eu mâine dimineață încarc, hai să zicem că fac o pauză de 9 ore, dar după aceea, sâmbătă, o să conduc 10 ore și să fac pauză de 11, fără niciun fel de problemă. Și după aceea pauza mea va fi deja în săptămâna următoare, luni, pot să fac și de 9, dacă vreau. Ca să conduci discul de 10 și să faci pauză de 11, trebuie ca cele 10 ore conduse, cu pauzele de 45, cele 2 pauze de 45 de minute, adică un total de o oră jumate, da? 10 ore conduse plus o oră jumate sunt 11 ore și jumătate. Dacă tu de când îi dai start program, ciocănelele la începutul programului pentru verificarea camionului, acolo 5-10-15 minute fiecare cum face, da? Conduci 4 ore jumate, 45 de minute pauză, 4 ore jumate, 45 de minute pauză, încă o oră și toate astea te încadrezi în amplitudinea de 13 ore, atunci da, ți se ia în considerare pauza de 11 ore. Dacă tu te-ai dus ai depășit amplitudinea de 13 ore și nu ai înainte de cele 13 ore o pauză neîntreruptă de minim 3 ore, atunci nu poți face pauză de 11 ore. Poți, dar nu e luat în considerare de tacograf, ci doar de 9 ore. Sâmbătă, dacă nu sunt accidente sau nu te ai de o pelea mai mare, nu prea cred că ai probleme grave, știi? Adică te poți încadra în 13 ore de program. Ai o margine de eroare de fix o oră și jumătate, în care poți avea o explozie, un ștau, o pauză mai prelungită. Da? Ideea este ca în momentul când ai finalizat cea de-a 10-a oră de conducere, să nu fi depășit mai mult de 13 ore de când ai început programul.
Nu de când ai început să conduci, de când ai început programul, țara inițial. Uite-te astăzi, fii atent aici. Am pornit la 5 fără 5 minute programul. Da? Și eu mai am 3 ore, deci reține, 3 ore de condus, ai 3 ore și 15 minute, că cu 15 minute înainte de pauza de 4 ore și jumătate am oprit, adică am condus 4 ore și 15 minute. Dacă eu mă opresc în termen, eu nu ajung la ora 5. Da, eu practic treaba asta de foarte multe ori. Dacă la o încărcare-descărcare se întârzie mai mult decât ar trebui, mă mișc cu minutul sau nu mă mișc sau, da? Fac o pauză întreruptă de 3 ore în tacograf, chiar dacă eu atunci încarc sau descarc. Și apoi pot să mă duc în 15 ore de amplitudine fără niciun fel de problemă. După care urmează o pauză de 9 ore, iar tacograful va lua în considerare o pauză de 11. Având una de 3 ore neîntreruptă înainte, deci cea de 9. La fel, când am curse lungi de 1000 și ceva de kilometri, dau un exemplu, da? La fel. Plec la 5 dimineața, da? Cel târziu la 5 seara, maxim asta cu pauze mai îndelungate, da? La 5 seara sunt oprit. Am condus discul de 10 ore și fac și pauză de 11 ore, care este luată în considerare 11 ore de către tacograf. De ce? Pentru că nu am depășit de amplitudinea aia de 13 ore de când am dat start program. Sau mai pot face și altceva, Robert, ca să fiu sigur că mă încadrez în balamucul ăsta și că nu depășesc nici aptitudinea și nimic. Mai am o oră și 48 de minute de condus din al doilea program. Nu mai fac pauză și fac direct 24 de ore. Asta înseamnă că la ora 3, da, eu trebuie să fiu oprit. Eu dacă stau până mâine la ora 3 și câteva minute, eu pot să dau drumul la program. Cât fac într-o oră și 48 de minute? Fac vreo 140 de kilometri pot să fac. Mai am 223 de kilometri. Dacă fac 140 de kilometri, nu zic mai mult, 140 de kilometri, eu sunt mulțumit. Da, aș avea încă 60, 80 de kilometri, o oră de mers pentru mâine. Dacă deschid programul la ora 3, la 4 jumate am descărcarea. O să ajung la 4 ore, la 4 și jumate la descărcare. Și mâine nu mă afectează programul. După ce am descărcat, mă duc, spăl și mă duc vreo 150 de kilometri și sunt la Hamburg. După ce am ajuns la Hamburg, iarăși fac o pauză de 9 ore sau poate chiar de 11, depinde când am programarea de încărcare, în funcție de asta. Și mi iasă lucrurile. Da, bănuiesc că domnul Cristian s-o fi supărat. Asta e. Ăștia, am observat că aici pe canal de multe ori, știi, dacă cineva se uită la culoarea roșie și zice asta e culoarea albastră, tu trebuie să taci din gură și să-l lași să creadă ceea ce crede că e mai bine. Dacă cumva îi atrage atenția sau îi spui, băi, eu cunosc culorile, aia este culoarea roșie, nu este albastră, e gata. Da, în fine, mergem înainte. Cine te supără, Roberte? Cine te supără așa de tare? Da, dar nu mă rup că eu nu sunt supărat, eu n-am de ce să mă supăr. De ce să mă supăr? Absolut deloc. La scară ce? Pentru mine. Bă, Robert, ia explicăm tu mie, tu cum înțelegi probabilitatea cu care m-am ciondănit cu Eugen. Probabilitatea ce înseamnă la tine? De câte ori poate fi probabil? Da?
În raport depinde de comparație, depinde de... Zi despre ce e vorba. Am discutat cu el despre probabilitatea ca constelația solară a noastră, adică Soarele, Luna, Pământul, Mars, Jupiter, Venus și toate stelele acestea, probabilitatea ca din întâmplare să se așeze la distanța Pământul, să se așeze, de exemplu, la distanța corespunzătoare cum este acum, ca să fie optim pentru viață. Toate stelele să se așeze la fel optim, exact la fel cum este acum. Care ar fi Deci în constelația, galaxia noastră, Robert, există 100 de miliarde de stele. Care ar fi probabilitatea ca din 100 de miliarde de stele, Soarele și cele 7 sau 9 sunt, uite că nu mai știu. 9 sunt, parcă. 9 stele. Jupiter, Venus, Mars, Pluto, nu știu, toate astea, sau 7 sunt, 7. Dintr-o întâmplare, el să se așeze pe aceeași linie, ca să funcționeze exact cum funcționează acum. Care ar fi probabilitatea? Eu nu pot să răspund la treaba asta pentru că eu nu cunosc mulți factori, aspecte, cum se mișcă, de ce se mișcă, cât se mișcă, când se mișcă, de ce se mișcă. Eu trebuie să înțeleg fiecare planetă în parte, cum acționează, care e motiv, la cât timp. Deci trebuie să lipsesc foarte multe date ca să poți da cu părerea la probabilitatea asta. Eu n-am cum să dau cu părerea la asta. Dar acum ce pot să zic e că asta cu întâmplător scrie la urechi. Dacă într-adevăr se va întâmpla treaba asta vreodată, e din cauza la altceva. Întâmplător, nu știu. Sună urât. Dar în fine, eu n-am cum să răspund la așa ceva, eu nu cunosc. Cum se mișcă Jupiter, de ce se mișcă Saturn, ce viteză merge Soarele, dacă merge, deci nu, n-am. Păi absolut sigur, Robert, că Soarele se învârte. Și Soarele se învârte cu galaxia cu tot în jurul magmei din Calea Lactee. Și face un circuit în 2000, parcă așa am înțeles, 2300-2400 de ani. Adică dacă acum este în punctul X, el ca să ajungă în aceeași loc să facă o rotație cu galaxia cu tot, 2300-2400 de ani. E nevoie să facă această rotație. Și e interesant, Robert, că Pământul face mulți mai mulți kilometri decât Soarele. Totuși mergem paralel cu Soarele. Pentru că Pământul se învârte ca o spirală de arc în jurul Soarelui. Nu ca un cerc simplu. Mă înțelegi? Deci Soarele cum înaintează, Pământul înaintează cu el ca o spirală de arc. Și merge concomitent cu Soarele și se învârte în galaxia noastră la fel. Deci și Pământul face conjurul galaxiei, face rotația asta cu galaxia cu tot, în 2500 de ani. Sau 2300 de ani, cât o fi. Că nu mai rețin, dar știu că e 2000 și ceva de ani, 2300 sau 2500 de ani,